Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras sau dacă ai simțit să intri pe această citire, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem, pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletelul tău, te aștept cu drag pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ok, mult mister. O bucurie mare, uite, o bucurie neașteptată privind casa, privind familia ta. Pentru unii poate să însemne și o persoană care vă vine în vizită cu gânduri serioase, cu gânduri bune. Mai poate să însemne și o persoană care este interesată de o colaborare sau o persoană care este interesată să se întâlnească cu tine, să comunice cu tine. Dar este clar aici o surpriză frumoasă, fie legată de bani, fie legată de iubire. Pentru unii sunt surprize frumoase legate de o casă, de un teren sau de ideea de familie, de ideea de stabilitate. Doar că aici simt eu că lucrurile se pot desfășura extrem de rapid. Da? Extrem de rapid. Pentru tine avem inamicul. Ești într-o perioadă în care stai și studiezi ceva, analizezi ceva. Poate să fie și că, știu eu, spionezi o persoană. Dar poate să însemne și un moment în care ai pe cineva în jurul tău care te spionează, care vrea să știe totul despre tine. Hai să vedem despre ce e vorba. Poate avea legătură cu zona profesională, dar pentru unii văd aici pe cineva care, știu eu, este puțin viclean, da? O persoană care își urmărește interesul, își încearcă norocul. Analizezi lucrurile așa de sus, cumva vezi imaginea de ansamblu a unei situații. Uite, avem noroc, deci pentru unii este vorba despre un noroc foarte mare pe care îl aveți și e ca și cum nu vă vine să credeți, da? Că e și real. Are legătură, uite, cu un sfârșit sau o transformare legată de o colaborare, legată de o relație serioasă, legată de o prietenie importantă. Uite, niște vești aici importante, care au apărut sau care urmează să apară foarte rapid. Totuși te văd aici destul de sceptic, adică stai și analizezi puțin lucrurile. Pentru casa ta avem judecata, deci pentru casa ta, uite, primești niște vești legate de acte sau iei o decizie importantă în legătură cu familia, casa. Pentru unii reușiți să rezolvați aici ceva legat de un proces, dar poate să fie și o perioadă în care ai de luat hotărâri importante privind sufletul tău, privind viața privată. Este o tentație foarte mare care apare pentru tine, dar mai poate să însemne și faptul că există o atracție în legătură cu o persoană, în legătură cu ceva. Poate să însemne și finalizarea, da, unei perioade în care, să zic, ai o rivală în viața ta sau un rival. Pentru că totuși această idee cu inamicul se accentuează. Faci o cercetare aici. Cercetezi ceva, te uiți printre acte, pentru alții poate să fie și faptul că partenerul este foarte interesat de ceva anume sau chiar tu te interesezi despre această persoană. Pentru că, uite, văd aici un bărbat care e îndrăgostit sau e sufletist, dar care este foarte indecis. Poate să reprezinte și că tu ești indecisă în legătură cu această persoană. Iar dacă ești bărbat, e clar, vorba despre tine, că ești puțin indecis aici, nu prea știi ce să crezi. În curând avem un bărbat matur, un văduv, poate pentru unii discutăm despre o conexiune cu un bărbat care a pierdut ceva la viața lui,
o relație, un loc de muncă, o casă, pe cineva drag. Dar în alte cazuri văd aici o conexiune cu o instituție cu nume masculin, da? Dar văd pe cineva care plânge sau regretă ceva din trecut. În curând. Primești veste de la persoana asta. Poate să fie o persoană din casa ta sau poate avea legătură cu o persoană puțin vicleană. Cineva care, știu eu, poate a fost păcălit sau poate e păcălit. Dar văd eu aici o bucurie pentru tine. Poate să fie și o bucurie legată de bani pentru unii. Sau o veste importantă, așa cum am zis, de la o instituție, de la o firmă, de la o companie. Uite, este o hotărâre foarte bună. Poate omul ăsta vine către tine și îți spune că a reușit să rezolve ceva. Și atunci vă bucurați împreună. Dar aici este o hotărâre foarte puternică, care poate să aducă o nouă sursă de venit sau care presupune, da, cumva să primești niște bani, dar într-un mod nou, sau să faci bani într-un mod nou. În viitor avem soldatul. În viitor văd aici o legătură cu o persoană cu uniformă, dar tot în viitor văd niște reguli care se impun sau un program foarte bine pus la punct. În viitor mai poate să însemne și o decizie oficială, deci o decizie de care știu și ceilalți. Hai să vedem în viitor. Un sacrificiu văd aici. În viitor poate să însemne că în urma unei hotărâri care se ia, se elimină un blocaj. Dar ce mai văd aici o persoană care se sacrifică sau o persoană foarte sensibilă. Poate să fie și faptul că cineva ia o decizie oficială privind ceva stabil. Poate o casă, poate o relație. Poate să fie și o mutare pentru unii. O veste care poate să apară la o zi sfântă, la o zi mare. Avem șoarecii. Deci aici poate să fie o veste în legătură cu o problemă legală pe care cineva o are. Uite, poate este un prieten. O scrisoare, poate un e-mail, un apel telefonic. Dar uite, are legătură cu sfârșitul unei perioade de indecizie. Sfârșitul unei perioade în care ziceam eu că omul ăsta nu știe ce vrea. Omul ăsta se află la o răscruce de drumuri și atunci apare acest sfârșit care e cu bani. Sau poate o transformare din punct de vedere material mai poate să fie. Și uite, e ceva legat și de o femeie. Ce nu știi tu? Ceva legat de femeie. Da? Poate tu nu știi ceva legat de o femeie importantă din viața ta. Sau dacă ești femeie, e ceva legat de tine ce tu nu știi. Cineva care te poartă în suflet. Cineva care te vede undeva la nivel înalt. Pe neașteptat. Ce nu știi? Bani și sfârșit. Cineva se gândește să facă o transformare legată de bani, în legătură cu tine, dacă ești femeie. Dacă ești bărbat, văd aici o femeie care este cu gândul la un sfârșit legat de bani sau un sfârșit legat de ideea de încredere. Văd o femeie foarte hotărâtă aici în legătură cu o schimbare. Ce nu știi tu? Pentru unii să știți că are legătură cu o problemă într-o relație. O perioadă de furtună, o perioadă complicată care văd eu că se închide. Și tu nu știi lucrul acesta.
Poate e cineva care, așa cum am zis eu, te poartă în inimă, se gândește aici să ia o hotărâre, poate legată de muncă, poate legată de bani, poate este o hotărâre legată și de ideea de încredere, pentru că v-am zis, văd aici totuși o problemă într-o relație. Doi inamici. Să vedem ce zice și tarotul meu cu ce nu știi tu. Ei, tu nu știi aici despre o scrisoare, o veste, care are legătură cu un final definitiv și o întâlnire. Deci poate cineva aici care a luat o hotărâre în legătură cu o relație și zice gata, de azi înainte nu ne mai întâlnim. Sau dacă ești femeie, este cineva care a luat o hotărâre și care vrea să vină către tine să-ți spună despre această veste, cum că ceva s-a încheiat. Uite, e vorba despre o tranziție, o schimbare. Ai vrea o carte. Și ce nu știi tu? Un noroc neașteptat și bani mulți. E ca și cum fie universul pregătește ceva pentru tine, fie pentru alții este vorba despre un câștig mare de care cineva are parte. Pe neașteptate, un cadou, o surpriză, o propunere, o avansare, o bucurie, poate o mică petrecere. Să vedem. Drumul și cheia. Ei, pe neașteptate aici tu ai parte de o bucurie foarte mare legată de un drum sau de ideea de mutare. Da? Reușești să rezolvi ceva legat de o mutare, legat de un drum, legat de o mașină. Sau cineva din jurul tău găsește o soluție. Dar e cu mare bucurie din ce văd eu aici. Uite, din nou, iubire și bărbat. Deci, pe neașteptate, persoana aceasta, uite, poate să vină către tine cu o surpriză plăcută. Sau poate cunoști pe cineva la drum. Hai să vedem, pe neașteptate, ce este cu acest cadou. Un drum lung. Avem așa, drum lung, veste rea, casă străină și intrigi între femei. Pe neașteptate. Este o veste aici legată de o călătorie îndepărtată care agită spiritele undeva într-o casă. Da? Ideea de mutare, de relocare totuși e activă. Pentru alții poate avea legătură cu un secret, da? Pe care îl aflați și care schimbă destul de mult lucrurile. Ai vrea o carte. Avem cununie, relație și piedici. Sau poate să însemne și două drumuri care se separă în urma acestei vești care apare. Și avem așa, cineva care vrea să te revadă cu dragoste sinceră. Este o persoană care se simte bine în compania ta, alături de tine. Ce o să te mire? Dorința, pasiunea, poate pasiunea unei persoane față de tine, poate are legătură cu cineva care trăiește o viață așa mai pasională, îi place să își trăiască viața din plin, dar aici poate să însemne și o altă persoană. Da? Hai să clarificăm puțin ce o să te mire. Un copil și sinceritate. Aici poate o să te surprindă sinceritatea de care cineva va da dovadă în legătură cu tine. O persoană care îți propune un nou început sau poate să însemne și o veste importantă care apare de la o persoană sinceră, iubitoare, o persoană ușor naivă. Ce o să te mire? Uite, te surprinde ceva legat de o hotărâre a unei persoane.
Ce o să te mire? Barza, poate un copil. Da? Un copil te surprinde cu o veste. Sau poate este o discuție privind un copil, privind o schimbare. Dar este o hotărâre destul de puternică aici, adică e cineva hotărât. Să vedem despre ce e vorba, ce o să te mire. Noutăți plăcute și bucurie mare. Deci aici pe tine o să te surprindă niște vești care apar, sunt vești bune și care ție personal îți aduc foarte mare bucurie. Te bucuri ca un copil. Și uite, e un noroc mare, da? Care poate avea legătură cu un bărbat matur, cineva care face o schimbare sau persoana aceasta care aduce schimbarea în viața ta. Te dorește cineva boală și noroc. Deci poate e cineva care nu se poate abține, da? Care ține foarte mult la tine. Este și un prieten bun sau o persoană sinceră. Hai să vedem ce spun îngerii romantici. Avem așa. Decepție, cineva poartă o mască falsă în această relație. Codependență, deci adicțiile pot afecta această relație romantică. Poate este vorba despre o dependență din punct de vedere emoțional sau are legătură cu niște obiceiuri toxice pe care le aveți în comun. Fă acest efort. Iubirea adevărată presupune să faci efort, să faci pași mici. Apoi avem căsătorie. Situația aceasta se finalizează cu o căsătorie sau cu o oficializare a unei relații. Pentru unii pot fi aici și niște probleme de ordin financiar. Să vedem acest oracol ce zice. Și avem creștere, extindere, da? Un bărbat sincer, poate să fie un bărbat cu părul mai deschis la culoare, ochii deschiși la culoare, foarte curios din fire. Și avem destin, șansă, ceva ce așa trebuie să fie. Și avem o regină de gheață. O femeie foarte sigură pe ea, foarte rațională. Pentru unii poate să însemne și un succes aici, din punct de vedere profesional. Avem o relație deschisă între două persoane. Pentru unii simt aici că parcă mai există cineva în povestea asta. Mai vreau o carte. Un rege de gheață, un șef, un antreprenor, este o persoană detașată, foarte rațională, cu un program foarte bine pus la punct și avem suflet geamăn, da? Este o persoană care gândește la fel ca tine sau cineva care îți propune să vă puneți ideile în comun, să vă puneți gândurile în comun, tocmai pentru a reuși să faceți ceva important. Am întrebat ce o să te mire și avem casă, proprietate și distracție, petrecere. Poate aici o să rămâi surprins de ceva legat de o petrecere în casa ta sau primești o invitație undeva. Poate să fie și o bucurie care ține de ideea de casă, de familie, de stabilitate. Și avem cină romantică, întâlnire și un bărbat brunet. Ok, hai să vedem acum și acest oracol, ce vrea să spună, ce sfat îți oferă în această situație. Ok, a ieșit prima carte. Renunță, câteodată este mai bine să renunți și să lași universul să lucreze. Apoi avem remarcabil, notează tot ceea ce este remarcabil la relația ta,
adică să vezi acele părți pozitive și să te concentrezi pe ele. Sărbătorește relația ta, deci pentru unii, da, poate să însemne aici și un moment în care aveți niște discuții importante legate de ideea de relație, ideea de căsătorie. Îmbrățișează conexiunea ta de dragoste și alege din nou cumva. Niște momente magice văd eu aici. După o perioadă de teste, după o perioadă complicată. Aici este o conexiune foarte profundă, este o conexiune karmică de prin altă viață. Uite, avem Yin și Yang. Deci se accentuează acest mesaj cum că tu te completezi cu o persoană. Călătoria spirituală a ta începe, îți întinzi aripile și avem alte vieți. Ne reunim cu fostele noastre iubiri din nou și din nou în diferite vieți. Și avem atracție. Și că urmează să fii surprins. Și că nu există separare, recunoaștem că suntem unul cu divinitatea. Simt nevoia să iau niște mesaje din acest oracol pentru tine. Și avem așa, un bărbat matur sau o sumă de bani, o moștenire, luptă, putere, luptă pentru supraviețuire, o cheie, da? O soluție sau un blocaj, da? Dar eu cred că mai degrabă e vorba de a găsi o soluție la această luptă, la această situație complicată, pentru că aici avem călătorie, distanță și sarcină, sănătate. Ceva, nu știu, ca prin magie. Este o persoană fermecată, pur și simplu. Da? Fermecată. Am întrebat care e soluția. Dorință, atracție și ciclu, schimbare. Deci, poate cineva aici începe să conștientizeze foarte mult ceea ce își dorește și atunci se produce schimbarea. Abundență, noroc, stabilitate și pace. Și avem soție, mireasă. Am spus, pentru unii poate avea legătură și cu planul profesional, că acolo reușiți să rezolvați ceva. Femeie în vârstă, anotimpul de toamnă. Cineva dorește să te revadă, luna iunie, cifra 6, zodia Gemeni, zodia Rac, inițiala K cu mesajul karmă, pentru tine împlinire, acum, cifra 5, și ultimul mesaj, schimbare, planeta Pluto. Bun, deci este vorba despre o schimbare bruscă aici care se petrece. Schimbare bruscă. Da? Te dorește cineva luna aprilie, cifra 4, zodia Taur, zodia Berbec, negru, întuneric, poate e în secret, sau o persoană care trece printr-o transformare, zodia Taur din nou cu mesajul abundență, iar ultimul mesaj este trăire, prezent. Deci e clar ceva care se întâmplă acum, foarte rapid.
Acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.